Vrei să-ți facem asta de scoală? Da! Știți ceva? Puteți ține un secret? Da! Dar rămâne între noi, da? Da! Voi o să vedeți unde dispare, dar să nu spuneți, da? Da! Cine poate să ține secretul ăsta? Eu! Înseamnă să țineți mânuța așa pe guriță, să le spuneți de răspuns. Vezi? Diana, uite, duc aici în palmă, spui abracadabra, dispare. Unde este? Da! Da! Voi știți? Unde? Uite-te! Nu, e după urechea ta, uite, mâna goală și uite-l pe de aici, după urechea ta. Mai facem o dată! Da! Știu! Uite, încă o dată, lasă aici jos, uite, vezi, aici jos, spre abracadabra! Dar bă, stare, uite, dispare! Unde s-a dus? În spate! Haideți o aplauzăm tare, dar aplauze! Trebuie să ținem degetele sus să spunem, de data asta chiar n-aveți voie să spunem secretul. Spunem tare, piu! Piu! Pe nas, piu! Piu! Spuneți după mine, promit? Promit! Că n-am să spun nimănui. Că n-am să spun nimănui. Secretul magicianului. Secretul magicianului. Eu am inventat o formulă magică cu care pot face porumbei să apară. Dinozaurii, crocodilii. Dinozaurii, crocodilii. Iată! Mamă! Cărticica magică! În această cărticică magică se află toate formulele mele magice. Spunem formula magică și o să apară porumbel de temil pe unde. Abracadabra! Nu, toată da. Hocus pocus! Hocus pocus! Ia ce scrie aici? Ini, mini, flori și bară. Ini, mini, flori și bară. Porumbelul să apară. Porumbelul să apară. Ia uite cum a apărut, nu pot să cred. Mamă, dar de unde o fi venit ăsta pe televiziune? Prin geam, ați lăsat geamul deschis, a venit pe acolo, așa să vreți să vi-l arăt? Da! Gata? Uite cum e porumbelul de mare. Este un porumbel? Nu, porumbel? Suflă, te rog, suflă și în momentul când sufli este un porumbel adevărat, este un porumbel magic. Salut, porumbelule! Dacă vreți să-l transformăm într-un iepure! Sau într-un dinozaur! Sau într-o vacă! Să știți că el înțelege foarte bine orice. Ce vrei tu să te faci? Spune ce vrei tu să te faci când o să fii mare. Uite, vezi să zice foarte bine, vezi? Ține degetul și spre urcă-te, te rog, pe degetul meu. Urcă-te, te rog, pe degetul meu. Deci el înțelege, vezi și se urcă. Vreau să fiu necesitat meu. O să, cine stă cu minte, o să-l transformăm în iepure. Da! Îl punem aici în cutia magică, spunem formula magică după care se transformă în iepure. Vă zic așa ceva nu se poate și nu există pentru că este o cutie adusă de pe altă planetă. Spunem cu toți tare formula magică, spunem abracadabra! Hocus pocus! Hocus pocus! Bribici copici! Bribici copici! Suflă tare aici! Suflă tare aici! Și suflă tare! Și suflă tare! Se vede că este doar un porumbel acolo? Da! Că în spate nu am nimic să ziceți, băi, magicianul a avut un iepure și l-a băgat prin spate mic. Nu! Cutia este goală și în spate, să vă arăt. Băi, e doar o cutie simplă. Numărăm până la 3 și când întorc cutia apare un iepure. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Iată acesta. O să fie un iepure adevărat, nu să fie de jucărie. Gata, numărăm până la 3. 1, 2, 3! Iată acest... Eu fac asta cu puterea mea magică. Eu am putere magică. Și apoi fac! Bravo! Numărăm până la 3. 1, 2, 3! Iată acest... Deci vă spun așa ceva. Ia, numărăm până la 3. 1, 2, 3! Să nu mă întrebați cum ai făcut asta. Iată iepurele! Formula magică. Cred că a uitat iepurele. Vă rog frumos
concentrez, am uitat ceva și nu știu ce. Doamna, păi formula magică, am spus-o? Baghetă magică, am avut. Bagheta magică. Ia, uite, trebuie să ții exact așa. Lovește-te rog o dată. Gata. Exact, am zis, bagheta magică. Uitați-mi eu bagheta magică, nu știu ce mi-au spus. Uitați cum se pune mânuța pe el, ușor de tot. După care mergeți repede la dumneavoastră, da? Gata, Luca, nu te uita de ce nu. Toată lumea la locurile noastre, cei care ați pus mâna. Hai, tati, du-te mă, că n-ai pus mâna. Du-te și atinge un pic acum. Hai mă, du-te. Dacă vreți să transformăm în dinozauri! Cine asta acum? Uite, vine un prieten de acolo. Ce sunt prietenul tău? Dar tu erai. Îl aplaudăm tare, tare, aplauze! Scaunelul ăsta ca să stai cu ochii mai bine. Uite-te pe locul care pe scaunel. Picioare, picioare. Mamăi, ia uite ce mare e. Salut, întoarce-te-vă, salut, prietene! Cum te cheamă? Luca. Câți ani ai, Luca? 5 ani. Cu ce te ocupi, ce vrei să fii când să fii mare? Ce-ați spus? Cu cine ai venit? Cu tati, cu mami? Tati e doctor de salvare? Păi nu văd nicio legătură. Mami cu ce se ocupă? Nu mai cred, tati, dacă se ocupă. Așa, fii atent! O să dau puteri magice. Vrei să-i dăm puteri magice? Puteri magice de magician! Mama mia, uite, iată, ăsta e șoferul magic de magician adevărat care să-ți dea puteri magice de magician. Îi trebuie! Mama mia, nu pot să cred, pelerina magică! Doar magicienii poartă această pelerină magică. Vezi că o să dai puteri magice nebănuite. O să faci copiii să zboare. O să faci animație de magică. Ce mai trebuie? Ce mai trebuie? Bagheta magică la care țin-o foarte mult și mă desfac greu de ea, adică e foarte tare, deci uitați, asta are puteri de nebănuite. Țineți loc, să vă rog. Dar de ce ai făcut asta? Nu mai reușit! Hai că-ți dau o altă baghetă, te rog să nu se mai întâmple. Mulțumesc foarte mult! Ce? Dar nu cred, așa, dar ce să fac, nu? Stai că-ți dau o altă, te-am bătut cu tătiul. Să ține foarte multe să nu mai cadă și cu cealaltă și cu cealaltă. Ține bine, asta mai jos. Păi stau un an de zile, n-am cum să cadă dacă ții cu amândouă. Gata, asta e ce așa de greu? Iar așa de greu? Vrei să dau o baghetă adevărată? Da! Te rog, iată, aceasta este o baghetă adevărată. Spune cu toții, abracadabra! Dați-mi voie să fac chiar. Ce groaznic! O să dau da. Ia uitați-vă cum s-au strâns toate puteri. Nu cred așa ceva. S-au strâns toate puterile aici, uitați-le. Nu le văd, că nu sunt aici după pământul. Nu le față? Ia zi ceva acum? Căldură așa ceva?
Puțin? O răceală ceva? O răceală clănire. E bine, dacă n-ai simțit, înseamnă că au venit puterile magice. Spune-mi dacă vezi ceva acolo, se vede? Dacă. Voi vedeți ceva acolo? Se vede? Pune mâinile înăuntru să vezi că nu e absolut nimic. Toată înăuntru în față, spunem abracadabra! Focus, focus! Pune mâna asta în față, prinde ce vrei tu din aer, prinde, aruncă-te rog în oricică acolo. Nu știu, apar, nu am cum am făcut de lăsat. De data aceasta o să fac eu, se prinde, se ascultă, se... Ia mai fă o dată, mai fă o dată! Deci nu știu cum am făcut. Ia fă mai mult, fă mai mult, poate mai mult. Nu cred așa! Nu mai fac. Hai, nu știu, Mă duc să-ți aduc portofelul. Nu știu cum fac, nu pot să lași cu tine. N-am pică piciorul. Anare, dacă avea să auzeați așa. Verificăm după ureche, să nu aveai după ureche. Amăi, după ureche. Verificăm după urechea asta. Un alt bănuț să lăsăm și pe ăsta pe parte. Și acum verificăm unde crezi că verificăm. Unde uitați-vă și voi cât mă înseamnă. Numărăm împreună, toată lumea. Nu ne așezăm, doar cu mine. Nu, doar cu mine. Numărăm. Pentru că de data aceasta, de unde-i crede, îi scoatem bănuții din năsuc. Deci din năsuc, fii atent doar apăs. Lăsăm părăria deoparte pentru că o să scoatem bănuțul de după ureche. După ureche, nu cred așa ceva. Mamă, dar e un săritură aici, simți? Simți ce e aici?